Cum vă explicați ce s-a întâmplat acolo? Sigur, e doar o ipoteză, pentru că eu nu cunosc situația decât în urma relatărilor de presă. Dar, în mod evident, discutăm de o clădire veche, în care erau echipamente moderne. O clădire care probabil nu era proiectată, în punct de vedere al alimentării curent, de exemplu, pentru aceste echipamente, mă gândesc. Și aici sunt două elemente. Odată e vorba de cablurile electrice propriu-zise, pe de-o parte, de prize, și de numărul acestor prize, pentru că organizarea modernă a unei secții de terapie intensivă și, în general, organizarea modernă a unui spital presupune multe surse de curent, unele dintre ele dedicate pentru echipamentele cu consumuri mari, și vă spun acest lucru pentru că la noi, în laborator, aici unde vă aflați, există astfel de surse de curent care sunt speciale pentru echipamentele care consumă foarte mult. Ori lucrul ăsta, dacă într-o clădire veche, și marea majoritate, știți bine, a spitalelor din România sunt în această situație și nu au schimbat instalațiile și adaptate instalațiile la cerințele acestor echipamente, vă dați seama că riscurile există și, în mod evident, cu cât activitatea este mai intensă, cu cât ai mai mulți pacienți, cu atât utilizezi mai multe echipamente și la un moment dat se poate ajunge sigur și la o situație nefericită, cum a fost cea de la Piatra Neamț. Există o reacție din partea DSP Neamț, care spune că acolo au fost făcute niște lucrări fără aviz. Nu știm dacă acest lucru are vreo legătură cu incendiul. Păi tocmai asta vă și spuneam. Autorizația sanitară de funcționare care se acordă unei instituții, fie că este spital, fie că este alt tip de instituție, se referă la îndeplinirea normativelor sanitare care să asigure, în cazul unui spital, siguranța pacienților, să prevină transmiterea infecțiilor. Nu cred că se referă la amenajările constructive și eventual la modul în care sunt amplasate sursele de curent sau la faza împotriva incendiilor. Acest lucru îl face Inspectoratul pentru Situații de Urgență și atunci ar trebui să știm foarte clar dacă acest aviz al Direcției de Sănătate Publică are vreo legătură cu incendiu, pentru că e posibil ca el să nu fie legat niciun fel de chestiunea care s-a întâmplat din nefericire. Cum vă spuneam, mai multă reținere. Aici nu e vorba de a te disculpa sau de a arunca vina pe către altcineva, e vorba de o analiză, încât ulterior, ca urmare a acestei analize, dincolo de partea eventual penală, să poată fi evitate astfel de situații în alte locuri. Și gândiți-vă că noi discutăm acum de secții de terapie intensivă, dar în ultima vreme se amenajează, de exemplu, tot mai multe paturi care sunt aprovizionate cu oxigen, adică pentru pacienții din acele paturi, pentru că numărul de pacienți e tot mai mare, tot mai multă lume are nevoie de asistență medicală, ori inclusiv acest tip de organizare comportă anumite riscuri și n-ar trebui să ajungem în situația în care încercarea de a răspunde unei nevoi de îngrijire a pacienților se transformă într-un lucru care poate să ajungă la acuzații la adresa personalului medical sau chiar a celor care administrează spitalele respective. Eu cred că o soluție, și pentru că totdeauna nu trebuie doar să critici, ci trebuie să vii și cu o soluție imediată ar fi, în primul rând, alocarea sau deschiderea majorității spitalelor din România pacienților infectați cu noul coronavirus, prin organizarea unor zone separate de restul pacienților, în care acest tip de persoane să poată să fie tratate, mai ales că mulți dintre ei au nevoie și de alt tip de îngrijire medicală, nu doar de boli infecțioase, pe de o parte, iar pe de altă parte, la nivelul fiecarei județe, ar fi bine să existe un mecanism de coordonare medicală, încât pacienții să nu supraaglomereze unul dintre spitale, ci să poată să fie direcționați către celelalte spitale. Și aici nu mă refer numai la secțiile de terapie intensivă, mă refer și la pacienții cu forme medii, de exemplu, care au nevoie de oxigen.
Asta este soluția, să lărgești, dacă vreți, baza de asistență medicală, să pregătești paturi cu surse de oxigen și să existe o coordonare la nivel județean care trebuie să se manifeste zilnic, ședințe de coordonare zilnice, care, organizate zilnic, care să evalueze situația ocupării paturilor și într-un caz de criză, pentru că se întâmplă, de exemplu, noaptea, să-ți vină un număr mare de pacienți, să știi unde să-i duci. Ori lucrul ăsta trebuie făcut împreună cu Direcția de Sănătate Publică, iar Direcția de Sănătate Publică nu trebuie doar să dea aviz, ci trebuie să fie proactivă, adică să meargă la fiecare dintre unitățile medicale care desfășoară asistența medicală a pacienților cu noul coronavirus și să ofere sau să realizeze împreună cu fiecare unitate circuite sau zone dedicate care să asigure, din punct de vedere sanitar, protecția pacienților, pe de-o parte, și eventual și alte organisme, gen ISU, de exemplu, pot fi angrenate într-o astfel de procedură încât să minimalizăm riscurile. Cine ar trebui să facă această coordonare? Ați spus DSP? Coordonarea ar trebui realizată, din punctul meu de vedere, la nivelul Consiliului Județean. Știți că spitalele au diverse subordonări, unele sunt aparțin de Ministerul Sănătății, sigur, altele aparțin de Consiliul Județean, altele aparțin de primării, dar n-are importanță de cine aparțin spitalele, pentru că eu nu cred că pacienții sunt interesați cine este proprietarul spitalului. Ei trebuie să primească asistență medicală. Abordarea corectă și cinstită ar fi managementul profesionist al spitalelor, nu să le mutăm de la o entitate politică care este Ministerul Sănătății la altă entitate politică care este Consiliul Județean sau invers. Deci toate aceste discuții nu reflectă, din punctul meu de vedere, decât fie o incapacitate a înțelegerii în care trebuie să funcționeze sistemul de sănătate sau este vorba doar de apropierea alegerilor care determină acest tip de reacție. Ministrul Sănătății vorbește și de criterii de performanță. Absolut. Eu cred că managementul profesionist la care făceam referire se poate face pe baza unui contract foarte clar cu îndeplinirea unor criterii de performanță. Se poate dezvolta o gândire care să ducă la un astfel de management profesionist, însă stabilitatea este foarte, foarte importantă. Ați văzut că acolo au fost top manageri în decurs de mai puțin de un an, cred. Ori chestiunea asta, în primul rând, duce la o disipare a responsabilității și la o incapacitate de a conduce spitalul, pentru că, mai ales pentru cineva care vine din afara acelui spital, până cunoaște nu numai legislația în domeniu, ci și modul în care funcționează spitalul respectiv, responsabilitățile, oamenii, durează câteva luni de zile. Ori dacă durata media ocupării acelui post a fost de o lună, vă dați seama că a fost, practic, spitalul nu a fost condus de mult timp. De ce credeți că atunci tot acest an, până 90, nu s-a schimbat absolut nimic, nici măcar după aceste tragedii. Gândiți-vă apropo de paturile pentru arși. Câte paturi de arși noi s-au făcut de la tragedia de la colectiv, nu? Înțeleg că urbează, suntem în curs, suntem pe punctul, am intrat în linie dreaptă. Ceea ce se întâmplă în sistemul de sănătate trebuie foarte serios să ne pună pe gânduri și să trecem la a face lucruri concrete, nu pompieristice, dar situația de urgență în care ne găsim în momentul de față trebuie și ea gestionată. Nu putem să spunem că vom renova toate spitalele sau vom închide toate spitalele care nu au autorizație de la ISU sau de la Direcția de Sănătate Publică, pentru că ai nevoie de locuri în care să tratezi pacienții. Și atunci e bine să stabilim un set de criterii care să ofere cea mai mare siguranță posibilă pentru acest moment, având în vedere resursele pe care le avem, fie că discutăm de spitale, de resurse umane, deci cea mai bună siguranță pentru ceea ce avem. Și ăsta trebuie să fie planul pe termen scurt. Eu nu pot să am spitalele din România și să le oblig să fie acreditate pe baza criteriilor din Statele Unite. Și atunci trebuie să, eu nu spun că trebuie să facem rabat la calitate, dar trebuie să adaptez criteriile situației din România și periodic, pe măsură ce infrastructura spitalicească, de exemplu, se dezvoltă, să cresc și aceste criterii.
Altfel, dacă eu pun niște criterii maximale și niște spitalele au structura pe care o au în România, nu o să fac altceva decât să mă derobez de o responsabilitate. Adică spitalele nu o să atingă niciodată criteriile de performanță și eu nu o să-i dau decât o acreditare de categoria a doua sau a treia și eu n-am de fapt nicio responsabilitate pentru că de la început știu că acele criterii maximale nu pot fi niciodată atinse. Cert este că toate aceste schimbări nu vor fi făcute de pe o zi pe alta, vom avea mult de așteptat și până atunci rămânem cu speranța că mergem într-un spital și vom primi acel act de calitate minim. El nu trebuie să fie un act de calitate minimă, trebuie să fie un act de calitate cât mai bună posibil, ca să vă spun așa, deci cât mai bună posibil pentru condițiile date. Oamenii nu sunt cei care lucrează în spitale, mai ales în condițiile actuale în care avem, vedeți, această supraîncărcare de pacienți și așa mai departe, ei nu se pot multiplica. Avem spitalul Sfântul Pantelimon în care o mare parte dintre personalul secției de terapie intensivă s-a îmbolnăvit, are infecție cu noul coronavirus. Ce să facă acești oameni? Cine să-i înlocuiască? Pacienții sunt acolo. Și atunci, dacă probabil ei vor lua o decizie de grupare a pacienților, încât un medic să poată să supravegheze 16 loc de 10 pacienți sau 20, vor fi sancționați pentru că au luat această decizie. Noi trebuie să găsim soluții pentru această situație, cum vă spuneam, pentru că această evitare a găsirii soluției și a pasării de responsabilitate, adică eu îi pun condiții, emit un ordin prin care trebuie să primesc toți pacienții, indiferent de numărul lor, le spun că trebuie să-și mărească capacitatea de spitalizare cu 10%, dar ei n-au unde să facă acest lucru, nu au resursa umană care să deservească paturile respective și atunci asigur că din acest amestec de presiune pe de-o parte și de incapacitate de a face de a îndeplini aceste lucruri, pot să se producă accidente, din nefericire, dar lucrul ăsta trebuie asumat de toată lumea. Personalul medical nu poate să-și asume acest lucru. Când vorbiți de acest ordin, vorbiți ca și cum ar fi o greșeală sau sunt niște măsuri luate în aceste condiții de presiune? Are o capacitate, nu este fără limită, nu? În mod evident. Eu vă spun că la noi aici, la Matei Balj, avem câteodată noaptea 10 de persoane. Toate paturile, toate scaunele de la unitatea de primire urgență sunt pline și continuă să vină zeci de persoane. Care ar putea să fie ieșirea din chestiunea asta? Ieșirea este să existe undeva o coordonare care să vadă că la Matei Balș există o supra-solicitare a acestui spital într-un anumit moment și să direcționeze acești pacienți într-o altă zonă. Eu de asta vă spuneam că e bine să avem cât mai multe spitale care să poată să facă acest lucru. Din păcate, venim cu aceeași reactivitate și nu prevedem lucrurile, așteptăm să se întâmple și nu acționăm decât foarte târziu. Da, CNCCI-ul la nivel național coordonează, dar vă dați seama, dacă ți se prezintă seara, noaptea, zeci, sute de pacienți într-un oraș, e foarte greu. Unde să-i trimită pentru asistență medicală? Există și alte categorii de pacienți, nu numai cei care au nevoie de terapie intensivă, da? Care trebuie undeva cazați, examinați, tratați, îngrijiți, nu? Și vă dau un exemplu de la noi, de la Matei Balj, noi avem 500 de pacienți, să zicem, nu? Și la terapie intensivă sunt două paturi libere. E foarte posibil ca în cursul nopții doi dintre pacienții din secțiile spitalului să fie, aibă nevoie să fie transportați la terapie intensivă. Adică trebuie să existe un mic buffer, un mic tampon. Că dacă eu nu pot să-mi transfer un propriu pacient din spital în secția de terapie intensivă, atunci n-am făcut nimic. Înseamnă că nu pot să-i acord asistența medicală de care el are nevoie. Ori lucrurile astea trebuie judecate nu dintr-un birou, ci trebuie judecate de pe teren. Bun, este clar că orice sistem de sănătate are o limită. Suntem, nu știm cât va dura această pandemie. Ce previzionați că se va întâmpla în continuare în România, având în vedere măsurile care au fost luate deja? Sigur, toată lumea speră să asistăm la o stabilizare a numărului de cazuri. E o speranță.
Eu nu știu dacă este confirmată deocamdată, au fost diverse, s-a schimbat modul de raportare, vedem mii de cazuri în fiecare săptămână care se spune că nu sunt alocate unui județ. Nu știu ce înseamnă asta, că nu sunt alocate. Din punctul meu de vedere, dacă nu știu unde este pacientul, nu pot să fac ancheta epidemiologică. Și lucrul ăsta are consecință pentru că nu poți să identifici contactii, infecția continuă să se transmită. De astă vară până acum nu s-a făcut nicio reformă la nivelul direcțiilor de sănătate publică. Nu s-au căutat o gândire care să centralizeze resursele umane specializate. Nu văd nimic în sensul ăsta și e și normal pentru că lucrul ăsta se întâmplă în trepte. Cred că această profesionalizare a conducerii, inclusiv în zona aparatului central, este necesară. Spuneți-mi la ce să ne așteptăm în perioada următoare, în privința evoluției cazurilor. Un medic, doctorul Musta de la Timișoara, de exemplu, spunea că se așteaptă ca la sfârșitul lunii decembrie să ajungem la 19.000 de cazuri dacă nu vom respecta măsurile sau dacă deja cele luate nu vor da roade. Totdeauna când intervin elemente subiective, vom respecta, nu vom respecta, vom respecta mai mult sau vom respecta mai puțin, este greu să faci o astfel de apreciere. Eu cred că la un moment dat numărul de cazuri va începe să crească din nou. Și va începe să crească din nou datorită acestor incapacității de intervenție în zona sănătății publice, adică măsurile astea de identificare activă a persoanelor infectate, a contactilor lor și așa mai departe, trebuie să crească puțin ca să putem să oprim transmiterea. Oricum o să asistăm la creșterea numărului de cazuri în secțiile de terapie intensivă și din nefericire și a deceselor. Să sperăm că vor fi cât mai puține și nu vor fi foarte multe, dar aceste tendințe se observă peste tot, unde a existat creșterea numărului de cazuri. Vedeți că Polonia, care a avut foarte puține cazuri, acum a ajuns la aproape 600 de decese. Deci mi-arată un trend evident crescător în aceste zone foarte sensibile și nu întrevăd o rezolvare a situației în perioada următoare. Rămâne de văzut dacă după alegeri măsurile pe care le vor lua autoritățile vor fi de foarte stricte, mă refer la cele legate de funcționarea economiei, a societății, și atunci probabil că se va ajunge și la o scădere a numărului de cazuri, dar rămâne să vedem ce fel de strategie aplică sau dacă aplică vreo strategie. Deci vă așteptați ca după alegeri să fie măsuri mult mai restrictive față de cele din prezent? Dacă acest trend crescător și mai ales supra-solicitarea spitalelor și a secțiilor de terapie intensivă va continua, iar lucrul ăsta va continua, pentru că noi chiar dacă suntem stabilizați, să zicem, la 10.000 de cazuri pe zi, asta înseamnă o foarte mare presiune asupra sistemului de sănătate și consecințele le cunoaștem deja. Probabil că vor lua astfel de măsuri, nu știu să vă spun. Până unde vă așteptați să ajungă această creștere? O estimare? Noi acum ne găsim, ca să fiu și eu așa în trendul vremurilor, în valul 2. Ați văzut că sunt deja țări, unde, Japonia de exemplu, unde vedem că apare al treilea val epidemic. Există totdeauna decalaje între continente, între țări care țin și de sistemele de sănătate, cum sunt organizate. Probabil că până la sfârșitul anului se va opri creșterea, nu știu să vă spun cifre în momentul de față și nici nu vreau să fac speculații, însă este posibil ca după o perioadă de măsuri stricte, care va duce în mod evident la scăderea cazurilor, spre primăvară, dacă nu o să reușim să administrăm suficient de mult vaccin, mai ales la categoriile la risc, să asistăm la o nouă creștere începând probabil cu luna februarie. Și atunci situația nu se rezolvă decât, așa cum spun cele mai optimiste voci, decât într-un an de zile, dacă vom avea acces la vaccin, dacă vom fi în stare să ne organizăm suficient de bine încât să putem să administrăm vaccinul și mai ales aici avem nevoie de dumneavoastră ca și parteneri, mă refer la mass media, dacă vom reuși să explicăm populației ce este un vaccin, ce conține el,
care sunt riscurile, să le spunem cinstit dacă există astfel de riscuri, care sunt beneficiile, încât oamenii să ia decizii informate. Este lucrul cel mai important, să nu forțăm niciodată lucrurile, să încercăm să, mai ales că discutăm de vaccinuri, noi nu discutăm de vaccinuri care, să spunem, se utilizează de zeci de ani, și atunci oamenii încet, încet vor căpăta încredere și acoperirea vaccinală va crește și va duce și la rezolvarea problemei de sănătate publică în România. Va fi o viteză diferită. Țările vor merge cu viteze diferite din două motive. Capacitatea de organizare a campaniei de vaccinare și modul în care va fi comunicat sau cum va fi comunicat populației acest lucru. Noi, de exemplu, ne găsim acum într-o situație ciudată, vă spun săptămâna trecută, că repede înainte s-a emis de către Ministerul Sănătății un document, a fost transmis Direcțiilor de Sănătate Publică, în care toate instituțiile medicale, în loc să fie întrebate câți oameni aveți angajați în sectorul sanitar, ca să putem să facem o estimare, au fost întrebate și trebuiau răspunsurile date în 24 de ore, cine dorește să se vaccineze? Păi cum să pui această întrebare în momentul în care eu nu am niciun vaccin autorizat, n-am nicio comunicare din partea unei agenții de reglementare, cum ar fi Agenția Europeană sau FDA din Statele Unite, lumea nu poate să accepte să spună da, vreau să mă vaccinez sau nu vreau să mă vaccinez, decât în momentul în care are informația. Ori neavând această informație, noi ce știm? Niște declarații ale companiilor până în momentul de față. Ori a fost o greșeală extrem de mare care pune pe gânduri personalul medical, ori personalul medical va fi personajul cheie în reușita campaniei de vaccinare. Un personal medical informat, încrezător în vaccinare, va da un foarte bun exemplu populației generale și ne dorim acest lucru pentru că eu personal, studiind, sigur, la ceea ce am avut acces până în momentul de față, cred că sunt vaccinuri inovatoare, sunt de bună calitate, dar rămâne ca acest lucru să le explicăm întâi și după aia să întrebăm lumea dacă vrea să vaccineze. Nu întâi întrebăm dacă vor să se vaccineze, după care, după două luni de zile, le explicăm care sunt beneficiile și riscurile vaccinării. Este o strategie greșită. Să presupunem că vor fi suficient de mulți oameni care vor să se vaccineze. Cât de mare este speranța în acest vaccin și pentru cât timp? Durata protecției, sigur, nu este cunoscută, poate să fie estimată cel mult. Discutăm de vaccinuri noi, nu putem să știm acum dacă vor oferi protecție un an sau cinci ani. Probabil, pentru că e vorba de un virus care e destul de schimbător, ca să spunem așa, durata protecției va fi limitată și vom intra într-o logică, dacă vreți, a vaccinării antigripale. Adică periodic să trebuiască să ne vaccinăm. Rămâne de văzut dacă o dată pe an, la 2 ani sau la intervale deci mai mari. Deci nu înseamnă că vom scăpa de acest virus. De acest virus nu vom scăpa, dar este și nimeni n-a crezut vreodată. Noi am reușit să eradicăm o singură boală, variola. Uitați-vă, boli virale la care vaccinul e foarte tot așa, are peste 95% eficacitate, rujeola, nu? În fiecare an face niște sute de mii de victime. Mor. Cu toate că boala e prevenibilă prin vaccinare. Izbucnire epidemice, chiar microepidemii sau epidemii la nivel național vor continua să existe și în anii următori, sigur, fără un impact similar cu ceea ce se întâmplă în momentul de față. Pentru că acum, dacă am trecut 10% prin boală sau 15% prin boală, există 85-90% care n-au trecut încă prin boală. Discutăm de o populație care nu s-a întâlnit cu virusul și care este la risc. Ori, după introducerea vaccinării, putem să estimăm că vom avea o rezistență la virus deja indusă la o parte prin îmbolnăvire, la cel mai mare parte prin vaccinare. Mai este puțin și vin și sărbătorile de iarnă. Care trebuie să fie comportamentul nostru la acel moment și dacă trebuie să ne îngrijorăm că după aceste sărbători vom vedea din nou creștere? Eu cred că până spre sfârșitul lunii decembrie vom asista la creștere, de trebuie să fie un comportament temperat, ca să spun așa. Nu cred că trebuie să ne facem planurile unor petreceri de revelion în stil clasic, sigur, mult mai restrânse, și sigur cu măsuri de protecție, încât să limitezi transmiterea mai degrabă în mici pensiuni decât în mari restaurante.